Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin alături de voi pentru a face o analiză în ceea ce privește energia zilelor ce vor urma. Și vă rog tare mult să luați de aici informațiile care rezonează cu voi. Informațiile le descarc din mentalul colectiv și vi le prezint la nivel de potențial. Asta nu înseamnă că tot ceea ce vă expun aici se întâmplă. Pentru că există frecvență, există vibrație și rezonanță și nu toți avem poate același interes în această viață. Însă dacă m-ai găsit, îți urez bine ai venit. Vă mulțumesc tuturor celor care reveniți cu drag aici de fiecare dată. Vă mulțumesc și celor care m-ați găsit acum pentru prima oară și dacă apreciați munca mea sau informațiile pe care le auziți, vă reamintesc că vă puteți abona, puteți aprecia acest clip pentru că asta ajută. Ajută canalul, nu pe mine în mod direct. Mesajul pentru astăzi este unul cu impact major. Filmez în prag de lună plină, în Capricorn, iar mesajul pentru absolut toată lumea este următorul. Pentru toți cei care vor să țină cont de această informație. Mișcă-te în tăcere, mișcă-te invizibil. Este ca și când ți se deschide un culoar alternativ pentru ca tu să poți face mai mult decât crezi că poți face. Este ca și când astăzi sistemul nu te vede. Ceva se poate întâmpla și se poate întâmpla, desigur, conform intenției tale, în beneficiul tău. Mișcă-te în tăcere. Și avem la nivel de tranzite astrologice ceva fenomenal. Practic, Saturn și Neptun, care sunt în conjuncție, se regăsesc în aspecte favorabile, atât cu Uranus, care înseamnă inovație, cât și cu Pluton, care înseamnă transformare. Sigur că Pluton în Vărsător acum este în perioada de retrogradare, urmează să retrogradeze și Saturn, iar această conversație pe care arhetipurile planetare o au la nivel de frecvență este următoarea. Poți face ceva ieșit din comun, ieșit din tipare. Nu urma, să spunem că narativa, nu urma direcția celorlalți. Chiron este la 26 de grade berbec, iar 26 înseamnă invizibilitatea. Chiron este rana de trădare, rana de abandon, obstacolul, dar tot Chiron este și cel care a primit ajutor de la zeul Apollo. A fost crescut de acesta atunci când Saturn l-a respins. Saturn și mama sa, nimfa Filira. Ce înseamnă această poveste, ca să vă fie foarte clar? Nu contează că ți s-au închis o ușă, 2, 3, 10. Tu poți să te miști acum pe direcția pe care o dorești, încet și sigur, în tăcere, fără să știe nimeni, fără să faci valuri, fără prea mult entuziasm, fără agonie, către direcția pe care ți-o dorești. Avem o perioadă optimă pentru a începe să facem niște lucruri importante. Iar acestea, să știi că sunt etape de sudură pentru structura pe care tu acum o clădești pentru noua ta viață. Pentru că viața se schimbă. Ce a fost, nu va mai fi. Și uite ce mi-a căzut din mână. Speranța, încrederea, puterea, voința, expectativă sau așteptări, încredere și manifestare. Și am și spus, în întreg acest lan de floarea soarelui, tu ai găsit o potecă. Nu contează că nu știi ce se poate întâmpla, nu contează deznodământul. Contează că acum te poți mișca. Pentru deznodământul pe care îl dorești este doar o chestiune de timp. Timpul este guvernat de Saturn, care acum, alături de Neptun, la nivel de tranziție alături de Pluton și la nivel de inovație alături de Uranus, schimbă tradiția, schimbă regulile jocului. Înaintează cu încredere. Sunt fascinată, doar ce am spus că se deschide un culoar, o potecă, o cale pentru tine. Epuizare avem aici, o călătorie îndelungată, o călătorie lungă pe care o ai înainte, fix ce discutam cu voi acum câteva secunde. Nu contează cât durează, timpul nu va fi pentru tine o problemă.
și epifanie, conștientizări foarte multe, trezire în conștiință. Poți avea o sclipire de geniu, poți avea o idee absolut fenomenală prin care să începi ceva, să închei ceva, ceva la care nu te-ai gândit până acum, iar ideea să știi că ți va veni prin rutină, pentru că Marte este în Fecioară. Marte era la 13 grade și 13 înseamnă și empatie, dar și disonanță. Și nodul sud din Fecioară, care reprezintă, să spunem așa, karma sau tiparul pe care îl urmai tu până acum. Inconștient era la 21 de grade și 21 înseamnă control sau vitejie. Ai curaj să faci un pas înainte? Trebuie să ai. Trebuie să începi să faci ceva. Trebuie să te urci pe acest val chiar dacă nu știi să faci surfing. De ce? Pentru că nu te vei scufunda în orice aspect al vieții tale. Vei căpăta foarte multă claritate, conștientizare puternică, vei avea un fel de luminare a minții și uite, mi-a căzut soarele. Da, energie, putere, împlinire, succes, vigoare, victorie. Fix acum, când luna va fi în descreștere până la noul eveniment de lună nouă, ai această oportunitate să lași deoparte gândurile și să mergi după intuiție, după impuls, pentru că sunt impulsuri electromagnetice pe care le poți resimți conștient sau inconștient, menite sau care au scopul să te ajute să înaintezi în tăcere. Și cheia, vei vedea și cum, uite numărul 33, al învățătorului, al maestrului, soluții, inteligență, claritate, conștientizarea, modalitatea prin care vei rezolva ceva în viața ta, poate începe să se rezolve. Depinde doar de tine, de voința ta, de curajul tău. Fii atent la un singur aspect, la mândrie și la motivația din spatele intenției tale. Pentru că dacă nu este aliniată la vibrație înaltă, s-ar putea să te împiedici pe drum, să-ți fie complicat acest parcurs de făcut. Cineva te manifestă, cineva se gândește la tine, o persoană cu care te poți întâlni din întâmplare. Avem 5 de spade, 9 de monede, 3 de spade, pajul de cupe, 4 de bâte, magicianul și 10 de bâte. Pentru unii dintre voi să știți că este aici o persoană care se gândește la voi, o persoană care posibil să fi fost o lungă perioadă de timp într-o altă relație, să fi fost și să nu mai fie acum, sau chiar dacă această persoană este într-o altă relație, are în acest moment în partea conștientă a creierului său întrebări de genul cum ar fi fost dacă. Ești în memoria cuiva, ești în atenția cuiva, cineva trimite energie către tine. Poți trece peste o suferință, peste un obstacol, peste un impediment tu singur, pentru că ai această putere de a te regenera, de a te autoregenera, indiferent cât de greu crezi că îți va fi. Aici energia indică faptul că îți va fi mai ușor decât crezi, pentru că doar te-ai programat tu să ai impresia, să ai senzația sau să crezi că lucrurile se fac greu. Înaltul preot și 10 de cupe. Foarte interesant. 5 de monede, rana lui Chiron, cea a abandonului, 8 de spade și 2 de bâte. Este exact așa cum am menționat, o perioadă în care, după o analiză în prealabil, acționează. Trebuie să acționezi. Este aici o persoană pentru tine care, deși pare că
este fericită, liniștită, are succes profesional, în spatele cortinei situația nu este deloc așa. Este doar o iluzie, este doar o amăgire, iar lucrurile se vor clarifica. Tu vei înțelege anumite lucruri. Cei care sunteți singuri, este o perioadă în care să înțelegeți că nu sunteți o victimă. De foarte multe ori în această viață noi ne percepem pe noi înșine ca niște victime, dar nu suntem. Coordonăm inconștient viața fără să ne dăm seama de aceste lucruri. Se poate întâmpla ca printr-un eveniment, din întâmplare, unde tu nu vrei să mergi pentru că ești singur dacă ești invitat, să cunoști pe cineva, dar testul tău suprem va fi să ieși din casă, să faci acel lucru. La nivel profesional, este o perioadă în care lucrurile sunt destul de confuze sau ești tu foarte stresat din cauza că nu știi unde te duce viața și drumul. Ne vom adapta. Este o lume atât de complicată și atât de plină, de necunoscut și de diverse enigme pe care noi nu știm cum să le rezolvăm, însă o certitudine există. Ne vom descurca și ne vom adapta. Și o vom lua mereu de la început. Pentru alții dintre voi, mesajul este următorul. Oricât de mult ai încerca, s-a ajuns la limită. Ăsta este finalul. Ce mai aștepți? Exact așa. Luați-o cum doriți voi, împachetați acest mesaj sau pliați-l pe situațiile voastre de viață, pentru că veți înțelege exact cum să acționați. Pe zona aceasta legată de sănătate, există anxietate și demagnetizare. Poate aveți nevoie să suplimentați doza de magneziu pe care o luați sau poate aveți nevoie de magneziu, puteți verifica cu medicul vostru curant. În general, marea majoritate a populației suferă de deficit de magneziu. Este un magneziu, o formă de magneziu care are ca scop să vă regleze pe de o parte anxietatea, pe de altă parte tranzitul. Poate unii dintre voi aveți așa provocări. Pentru alții dintre voi este o nevoie de a vă întări musculatura. Simțiți că nu aveți putere să stați în picioare. Succesul care este afișat aici pentru noi toți cei care suntem parte din această energie, din acest potențial, este următorul. Vei vedea adevărata lumină, nu pe cea falsă. Asta este ceea ce îmi transmite energia din acest moment. Poate fi vorba la locul de muncă despre un parteneriat, despre un loc de muncă care a fost stabil, dar care nu te împlinește, pe care să știi că îl poți schimba, nu te limita. Știu că foarte mulți oameni spun că le este greu doar pentru că s-au obișnuit. Orice lucru făcut de 3 ori devine deja o obișnuință. Așa funcționează creierul nostru și pentru a ne deprograma, decondiționa, trebuie să facem același lucru de mai multe ori ca să devină un tipar, o obișnuință. Este o eliberare de stres. Urmează o perioadă în care te eliberezi de stres. Ori intri în concediu, ori ceva devine oficial în viața ta, devine stabil. Aceasta este energia Taurului, exprimată prin Venus. Venus în acest moment este vivace, caută soluții. Așadar, încearcă să nu te concentrezi neapărat pe găsirea soluțiilor, ci să te concentrezi pe ceea ce vrei să faci, pentru că vei găsi soluțiile pe măsură ce faci pașii corecți pentru tine. Pentru alții dintre voi poate fi aici o provocare în ceea ce privește copiii. S-ar putea unii dintre ei să aibă ceva provocări pe partea medicală sau copiii voștri să fie agitați sau să aibă niște lucruri care, să spunem că le încurcă buna desfășurare a lucrurilor. Încercați să le stați alături, pentru că un simplu sfat schimbă dinamica și vor ieși din acea provocare în care se regăsesc acum. Mai am un mesaj foarte important, mai durează puțin, ai răbdare, tu fii conștient, ascultă clar, citește printre rânduri, pentru că limbajul nostru este programat, este o formă de programare, așa cum sunt și țările, și naționalitățile, și educația, și practic tot ce face parte din acest sistem social, din societatea noastră. Mai ai puțină răbdare, pentru că vei vedea că obții
Pentru unii dintre voi este o achiziție de casă. Pentru alții dintre voi este un gând, dar un gând, o intenție pe care o aveți și în paralel cu această intenție pe care o aveți, există un alt gând care contrazice manifestarea. Vreau să-mi cumpăr o casă, da, dar vreau să nu fie mare, îmi este foarte greu să fac ulterior curățenie. Un exemplu, vreau să merg undeva, da, dar s-ar putea să fie scump, mai bine stau acasă. Genul acesta de interacțiuni vă blochează manifestarea. Curățați-vă percepția din liniște. Acționați în tăcere. Mergeți în tăcere. Ce înseamnă aici Hierofantul, înaltul preot? Primiți o mână de ajutor, soluție din partea cuiva când mai puțin vă așteptați. Pe de altă parte este o persoană care a obosit să spere și atunci trebuie să luați o hotărâre, faceți o schimbare sau nu. Poate fi și o schimbare de domiciliu pentru unii dintre voi. Relația, o relație oficială sau poate fi chiar căsnicia. Pentru aceia dintre voi care încercați să aveți un copil, să concepeți un copil, să știți că nu este totul pierdut. Pentru bunicii care își doresc nepoți, nu este totul pierdut. Pentru aceia dintre voi care vreți să reglați o situație la locul de muncă, se poate face acel lucru. Poate fi vorba despre unii dintre voi care aflați că cineva se separă. Ori puteți interveni să ajutați acești oameni și să mediați cumva situația, ori este vorba despre faptul că acum aveți voi cale liberă. Persoană oficială și mai devreme am deschis pur întâmplător așa. O persoană oficială. Trecem de la numărul 11 la numărul 22. Ce înseamnă acest lucru? Se face un schimb de polaritate. Nu știu dacă știți, dar la 11 ani soarele își schimbă polaritatea. 11, 22, 33 deja este aici. 22 este un număr maestru. Numărul maestru înseamnă în felul următor: construiesc. Este timpul să construiesc, să iau o hotărâre sau să decid ce vreau să fac și să încep din aproape în aproape să fac lucrurile. Dacă există cineva aici care vă admiră sau cu care sunteți într-o relație, dar nu vedeți fapte care să ducă la stabilitate sau în direcția oficială pe care voi o doriți, atunci acum puteți lua o hotărâre să vă îndepărtați de acolo, pentru că va fi lină tranziția, foarte puțină durere. Durerea noastră este mai mult mentală decât fizică, emoțională. Pe de altă parte este un progres, o construcție sau un început, un proiect, o colaborare, o înființare de firmă, ceva. Și să știți că ideile vin acum, pe loc, deodată apar șansele. Doar foarte atenți trebuie să fiți. O pasiune mistuitoare, v-ați pierdut cheful, pasiunea, implicarea în anumite proiecte. Dar focul, bucuria se poate reaprinde. 22 iulie, de îndată ce ne apropiem de acest sezon al leului. Mercur va fi retrograd în leu atunci și va fi o ocazie foarte bună să conștientizăm toți unde avem idei fixe. Leul, ca arhetip, reprezintă și zgomot, reprezintă și voință, și copii, și bucurie. Poate veni ca arhetip cu o ușoară superficialitate, nu este neapărat un semn profund, ci mai degrabă dramatic. Să spunem că poți încheia drama vieții tale, să spunem că poți scăpa de ceva dramatic, să spunem că poți lua un casting, să spunem că poți începe o afacere pe mediul online. Poți scăpa de o situație dramatică care poate avea legătură cu o autoritate din viața ta, cu părinții tăi, în funcție de context. Să vedem ce ne spun și talismanele. Uite, numărul 4. Numărul 4 vine cu structură, cu organizare, cu disciplină.
cu tradiție, cu foarte multă muncă. Arhitectura se regăsește sub numărul 4, este timpul să trasezi, să faci scheletul pentru noul tău proiect, să trasezi etapele. O călătorie în interes de serviciu sau ceva oficial, începe o etapă oficială în proiectul la care lucrezi sau în viața ta. O etapă care te ajută foarte mult să crești. Poate fi inclusiv nașterea unui copil, pentru unii dintre voi este ceva oficial și este ceva de lungă durată. Trandafirul și libelula, fertilitate, iubire, dragoste, vibrație înaltă. Nu avem chimie. Pentru acele relații platonice, relațiile în care simțiți că nu se mai poate face ceva, crede în iubire și aici avem un templu, o instituție religioasă, o biserică. Ideea este în felul următor: dacă la început n-a fost iubire, nici acum nu este. Ori vă îndrăgostiți unul de celălalt acum, ori situația nu se va schimba pentru că nu are o bază solidă. O conversație, îți reamintești ceva sau primești un mesaj care are o intenție bună, sau ascultă și măsoară cuvintele cuiva. Cântărește bine, exact asta este ceea ce aud, calculează pașii, ia în calcul toate aspectele. Pentru alții dintre voi este regenerare la nivel financiar, uite, pentru că avem și citrinul, avem roata destinului aici, o călătorie, ceva legat de străinătate și de drumuri pe distanță, lungă, o excursie, un concediu, ceva legal, ceva oficial, acte, cetățenie, sau poate fi o minte elevată, o înscriere la niște studii superioare, la niște cursuri nișate care te ajută. Un concert sau ceea ce auzi este muzică pentru urechile tale. Marte, simbolul lui Marte, și un caiet. Planifică și mergi încet, în tăcere, acționează în tăcere. Marte este în Fecioară la 13 grade și 13 înseamnă și disonanță. Asta înseamnă faptul că acum auzi clar. Ce auzi clar? Primești din, să spunem așa, mentalul colectiv, din câmpul cuantic de energie, informația corectă, adică te aliniezi tu la frecvența potrivită ție, ți se aliniază planetele, cum se spune popular. Ești minunat, diete pe care unii dintre voi le puteți ține, pe de altă parte unii pierdeți kilograme în plus dacă vreți, aici este mișcare, iar pentru alții dintre voi este ceva foarte apetisant. Ori lucrați în gastronomie, în zona aceasta a nutriției și veți putea avea succes, ori este vorba despre faptul că te revezi cu cineva și acea persoană va fi fascinată de tine. Printr-o întâmplare. Pentru alții dintre voi, uite, 22 și 4 este timpul să începeți să construiți ceva. Și o să spuneți, nu știu ce. Nu contează, începi, mișcă-te, fă plimbări, lasă mintea limpede, lasă sistemul nervos să se regleze, să fii calm și relaxat și vei vedea că apare singura ideea. Apare de nicăieri, pentru că asta face Uranus. Mintea elevată, exact cum spuneam, aspirații înalte, un început pentru că ai experiență și foarte multă bucurie. Începe o etapă care pentru voi, pentru următorii 19 ani de acum înainte, va fi de real succes. Trebuie doar să vă doriți, să aveți voință, disciplină și să acționați în direcția intenției pe care o trasați acum. Pentru alții dintre voi este o etapă, un grad, un examen, o specializare. Ceva ce vă împlinește extraordinar de mult sufletul. Obțineți un post, obțineți ceva.
Vă este recunoscută titulatura pentru că acel arhetip al Capricornului are legătură cu menirea ta în viață, cu profesia, cu cariera, cu jobul. O reconversie profesională poate fi pentru unii dintre voi și poate fi încheierea unui parteneriat, poate fi un parteneriat de afaceri foarte bun, o prietenie foarte bună și prin această prietenie pur și simplu tu evoluezi, te luminezi. Atenție la lumina falsă și la oamenii din jurul tău. Mulțumesc foarte mult, vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți bine oriunde ați fi în această lume, să fiți iubiți și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!